Bat clopotele mulți la Petru Vodă, la Sfânta Mănăstire ce o știți, ne cheamă azi pe toți la rugăciune, alături de Părintele Iustin. Ne cheamă azi pe toți la rugăciune, alături de Părintele Iustin. Noi astăzi cu toții venim la tine, Părinte Iustin, și știm că ne ajuți negreșit, căci neamul tău mult l-ai iubit. La crucea ta, Părinte, cine se închină, primește ajutor neîntârziat. Iubirea ta răzbate din țărână și nimeni n-a rămas nemângâiat. Iubirea ta răzbate din țărână și nimeni n-a rămas nemângâiat. Noi astăzi cu toții venim la tine, Părinte Iustin, și știm că ne ajuți negreșit, căci neamul tău mult l-ai iubit. Minune mare în ceasul de pe urmă, atunci când busuiocul a înflorit. Hai binecuvântați din nou poporul pe care toată viața l-a iubit. Hai binecuvântați din nou poporul pe care toată viața l-a iubit. Noi astăzi cu toții venim la tine, Părinte Iustin, și știm că ne ajuți negreșit, căci neamul tău mult l-ai iubit. Și nimeni nu poate vreodată să șteargă tot ce ne-ai lăsat, căci sfânt ești, Părinte Iustin, iubit.